Supertech Materials vă prezintă profilul din alamă naturală Linetec ADON, un profil de trecere decorativ pentru treceri aflate la același nivel. Este potrivit pentru diferite tipuri de acoperire ale pardoselii, precum gresie, marmură, parchet, granit. Profilul poate fi șlefuit atunci când este inserat între plăcile de parchet sau de marmură. Este disponibil cu două înălțimi de 10 mm și de 14 mm. Este un profil îngust și minimalist cu o lățime de doar 5 mm. Pentru mai multe profile din alamă naturală, alamă polișată, periată, antichizată sau cromată, vă așteptăm pe www.supertechmaterials.ro, secțiunea profile din alamă. Vă mulțumim!